Vreau să te întreb, Valentin, dacă tu ai avut căluți când erai mic. Căluți? Da. De jucărie? Nu, căluți, căluți. N-am avut căluți, căluți, deci din ai păcate. Fost unul dintre acei copii care se uitau la televizor și și-ar fi dorit, dar n-au avut o parte. O singură dată am călărit la circ. M-a selectat pe mine din public și am călărit un ponei. Foarte drăguț. A fost singurul moment. Eu am copilărit la țară și am avut bucuria să am în curte o iapă pe nume Pipi. Și bunicul, da, bunicul era foarte, foarte mândru de ea. O creatură foarte devotată și aparte și țin minte că mă jucam în ieslea ei și atunci când mânca era atât de teritorială încât mă lua de glugă sau de geacă și, de afară. Și mă dădea jos din iesle. Acum eu mănânc și tu stai jos. Ne jucăm după. Da. Ei bine, n-a mers mai departe această pasiune dincolo de dragostea pentru căluți. N-am făcut vreodată echitație, deși mi-am dorit. Și iată că povestim în această dimineață despre un eveniment aparte, Balcaniada de obstacole. Alături de noi se află doamna Marilena Mladin, este președintele Federației Ecvestre Române și alături de noi de asemenea se află Răzvan Oprea, președintele Ligii Ecvestre. Bună dimineața și bine ați venit la noi! Bună dimineața! Mulțumim de invitație! Bună dimineața! Și noi vă mulțumim tare mult, am încercat să văd cine cu cine împărtășește această pasiune comună, cred că eu mai mult decât Valentin. Adică mi-aș fi dorit, dar am avut context! Uite, prezentăm acum un context în care, iată, copiii se pot dezvolta. Acum este momentul potrivit să vii alături de noi să vezi acest minunat eveniment care are loc începând de mâine la sport, la Vectra Horse Club, la Snagov. Avem campionatul balcanic de săritori peste obstacole și poți să vii să te familiarizezi cu tot ce înseamnă acest sport ecvestru. Întâi te uiți, mă bag eu puțin în seamă, întâi te uiți, căci așa începe, să știi, și pentru mine la fel a început și cred că pentru toți cei care au încălecat vreodată, a început văzând un om călare și făcând ceva cu un cal și nu neapărat o plimbare, pentru că cai înseamnă sport și terapie. Cai înseamnă sport și terapie, deopotrivă cai înseamnă sport, disciplină, educație, viață. Nu întâmplător toți aristocrații din lumea asta își duc copiii la echitație, chiar dacă nu ajung să facă performanță sau să-și petreacă toată viața alături de cai, s-a demonstrat științific că cei care, un japonez, că cine putea să facă așa ceva, a făcut un studiu timp de 25 de ani și a demonstrat pe grupe de persoane, a selectat 1 milion de oameni. Da? Wow! Ce șantion! Din acel 1 milion de oameni din toată lumea care a ținut corespondență timp de 25 de ani, erau foarte multe perechi de gemeni care aveau același bagaj genetic, oameni din medii sociale foarte apropiate, pe care unii dintre ei stăteau foarte mult la cai, adică aveau cal sau practicau echitația sau erau de profesie călăreți și mai departe, alții care nu aveau nicio legătură cu cai. Și a demonstrat că după 25 de oameni, după 25 de ani, după ce a reușit să adune toate datele, să calculeze, că în 25 de ani oamenii aceia care au avut o viață mai aproape de cai au trăit mai mult și au fost mai sănătoși. Este cu siguranță o legătură între om și cal, pentru că lumea noastră nu ar fi fost astăzi aici dacă nu am fi avut calul, nu am fi putut explora planeta, nu am fi putut crea foarte multe construcții, nu am fi putut transporta lucruri. Deci suntem mai legat de cai decât de câini, din punct de vedere al evoluției noastre. Iar ce se întâmplă zilele acestea la Vectra Horse Club la Snagov este un lucru foarte mare. Se întâmplă ca România să organizeze din nou un foarte mare eveniment ecvestru, campionatul balcanic de sărituri peste obstacole, unde sunt cai, cei mai buni cai ai țărilor din Balcani, de sărituri, pentru că sportul ecvestre sunt multe, revin altă dată cu asta. Asta este una dintre discipline, poate cea mai spectaculoasă, e regina sportului ecvestre, iar aici o să vedeți probe de o spectaculozitate foarte mare, la fel de mare ca acelea pe care le mai văd uneori câte unii la Eurosport. O să te uiți la cai și pe urmă o să vrei să încaleci, o să se pară foarte greu. Nu e ușor să călărești. Ca să ajungi să călărești cu adevărat, îți trebuie un an și jumătate să te duci constant să faci asta. Dar beneficiile sunt uriașe. Costurile, iarăși, care îi sperie pe mulți, o să spun asta înainte de orice altceva, ca să anticipez 2-3 întrebări astea de început, nu sunt foarte mari. Raportat la oameni care își petrec timpul făcând tot felul de activități care costă și care sunt bune de nimic, acest lucru îți poate aduce contactul cu o societate specială, oamenii din cai sunt oameni foarte vii, foarte activi, îți pot schimba complet centrul de greutate al vieții și în sens pozitiv.
Eu am o curiozitate. Eu când am urmărit competiții de sărituri cu cai la un anumit post TV, am văzut și cadre de la competiții cu călăreții care mergeau înainte și mângâiau și parcă vorbeau cu calul la grajd. Există o conexiune așa, dincolo de ce se întâmplă în competiție, trebuie să fii legat emoțional, nu știu, într-un fel sau altul cu calul tău? Hai să o iau așa cu istoria. Calul este un animal de turmă, da? Un călăreț și un cal formează o turmă. Dacă nu formează o turmă, nu se întâmplă nimic. În turmă există un dominant, un cineva care dă acțiunea. Ce facem și cum facem. Dacă acel călăreț nu reușește să fie dominantul din turmă, dar dominant nu înseamnă că îl bați și ai rezolvat problema sau faci ceva agresiv. Nu, niciodată. Principiul care se aplică la echitație este concesie și cooperare. Ca să ajungi să faci o concesie, tu trebuie să-l pui pe cal în situația în care să facă și el o concesie. Calul nu sare la obstacol singur. Da? Tu la duci, îl pui în această situație de a sări la obstacol. Ca să ajungi acolo, trebuie să înveți să faci anumite lucruri tu. Calul învață o școală. Există un termen care se numește școala calului. Orice cal la vârsta de 4 ani, 3 ani și jumătate, când începe să fie încărecat, vorbesc de cai de obstacole, da? Sau de dresaj, acești cai sunt încălecați la 3 ani și jumătate, 4 ani și trec printr-un proces de formare care se numește școala calului. Ei învață un set de semne și atitudini pe care să le recunoască la oameni și oamenii fac și ei la rândul lor această școală a călărețului în care învață aceleași tip de semne. Ei fac să le producă și să le recunoască pe cele ale cailor și invers. După ce se produce această învățare, aproape absolut orice călăreț care urcă pe un cal nou are, dincolo de toată chestia asta tehnică, nevoie să se conecteze. Iar călăria începe în grajd, acolo unde cureți calul, acolo unde se creează această relație de turmă, în turmă ei se curăță unii pe alții, se mușcă, se ating, adică atingerile și grija față de el începe în grajd. Și el simte asta, calul este foarte capabil să recunoască tot felul de pattern-uri de comportament. Aș vrea să mai adaug. Vă rugăm. Cu siguranță există o conexiune între cal și călăreț. O se poate dovedi prin faptul că cai cu experiență, deci mai în vârstă, care au parcurs mai multe etape, sunt dați copiilor fără experiență și în competiții aceștia cumva preiau inițiativa și duc copiii, deși nu sunt atât de experimentați, îi duc peste obstacol sau ei cunosc cumva lecția și îi ajută foarte mult pe copii. Cum un senior ia un cal tânăr și începe să-l formeze de-a lungul timpului, în câțiva ani de zile, ca să ajungă la performanțele dorite. Deci un călăreț tânăr, un călăreț neexperimentat cu un cal bătrân, un călăreț experimentat cu un cal tânăr. Asta e regula în echitație. Ce frumos! Da, iar copiii, adică îndemn întotdeauna copiii să vină alături de cai și în sportul ecvestru, chiar și pentru agrement, pentru că copiilor le sunt date niște responsabilități, cresc mult mai armonios, frumos, în această armonie cu calul. Spunea Valentin mai devreme că a avut șansa să călărească un ponei și aș vrea să vă întreb dacă, din punct de vedere organizatoric, faptul că înainte s-a petrecut Balkan Pony Cup v-a ajutat să mai scăpați din emoții, să mai verificați anumite lucruri pentru evenimentul care urmează să înceapă acum. Cu siguranță, săptămâna trecută a fost o competiție premergătoare campionatului balcanic. Ne-a ajutat foarte mult. Pentru prima dată în România am avut acest Pony Balkan Show. Pentru prima oară am organizat competiție de ponei. Și a fost un real succes. Este foarte multă emoție în această probă. Trebuie să urmăriți campionatul european de ponei, unde acolo este ceva extraordinar, pentru că vedem copii cu ponei, ponei care sunt foarte experimentați și foarte talentați. Și este ceva extraordinar, pentru că acolo toată lumea vine să-și încurajeze copilul, părinți, bunici, frați, surori și este o atmosferă absolut incendiară la disciplina asta a poneilor. Da, este o disciplină care ia tot mai mult avânt în lume, pentru că apar în fiecare an ponei de foarte mare calitate în ceea ce privește sportul
Și o să fiți foarte surprinși de ce poate să facă un copil de 7 ani cu un ponei. Dacă o să veniți și o să vedeți ce poate să facă un copil de 7 ani cu un ponei de sărituri sau cu un ponei de dresaj, da? E uneori atât de surprinzător încât până și unui profesionist sau cuiva care e familiarizat nu-i vine să creadă. Deci, în primul rând copiii, pentru că Federația a organizat acest Pony Balkan Cup, este pentru a arăta celor din România, când spectatorilor care vin de obicei la competițiile noastre și chiar altora pe care îi așteptăm în continuare, că există o bază, există un loc de unde să înceapă cu performanța, care nu este foarte costisitor. Asta este un sport scump, dacă vrei să-l faci la nivel internațional, olimpic sau nu știu ce, da, e mult mai scump decât altele, dar România cred că are potența să devină un mare crescător de cai, un mare dezvoltator de competiții. Suntem cea mai mare țară din Europa Centrală și de Est, avem cea mai mare pășune din Europa, 5 milioane de hectare de pășune, avem un potențial foarte mare în zona aceasta, iar noi am mai fost odată în primele 3 națiuni. Până în anii 50, România a fost în primele 3 națiuni la echitație, la toate sporturile. Wow, asta e o veste fantastică și cumva un deziderat pentru generațiile de acum. Să revină cumva la gloria de odinioară. Ați menționat un termen la un moment dat, terapie, și aș vrea să vorbim și despre campania pe care o aveți în desfășurare, Sunt eroul tău, și să ne povestiți puțin ce presupune ea. O să o las pe urmă pe doamna președintă să spună și dânsa. Vreau să spun că federația a avut deschiderea și extraordinara intenție de a se îndrepta către ceea ce înseamnă hipoterapia. Pentru că în termenul ei larg, hipoterapia înseamnă practic să te duci să stai pe lângă cai. În termenul restrâns, hipoterapia specializată, care a luat un avânt uriaș în ultimii 15 ani în lume, a vindecat aproape total anumite afecțiuni, depresie, anxietate, dependențe, ADHD și așa mai departe, în zona aceasta pentru adulți, adică efectele sunt mult mai de lungă durată și mult mai mari decât în cazul internării unei persoane cu anxietate gravă sau cu depresie maniacală gravă, de exemplu, în centre de reabilitare. Există acea recădere, după o vreme persoanele respective se reîntorc la problemele dumnealor. În cazul hipoterapiei, rata de recădere este sub 5%, iar oamenii aceia rămân întotdeauna alături de cai. Capătă o dependență, dar e o dependență benefică, e o dependență pozitivă. Oamenii se pot reintegra social, oameni care au avut probleme foarte grave și își pot reveni. În ceea ce privește copiii și afecțiunile mai grave, care sunt greu de tratat până la capăt, copiii cu autism, cu sindrom Down și chiar copiii cu probleme neurologice grave au realizat o îmbunătățire a tonusului psihoemoțional uriaș atunci când au avut de-a face cu hipoterapia. Hipoterapia înseamnă, în primul rând, ca omul respectiv, chiar dacă e sănătos sau are probleme, să stea lângă cai, să stea aproape de cai. Recurența e foarte importantă. Că vii odată și încaleci odată și te plimbă cineva la pas și te bucuri foarte tare, asta te poate ține o zi, două. Dar atunci când această medicație este administrată, între ghilimele medicație, este administrată zi de zi, asta poate să aibă efecte extraordinare asupra unor bolnavi. Chiar mai ales copiilor, pentru că copiii și caii sunt foarte asemănători dintr-un punct de vedere. Nu au filtru de detecție pentru anumite lucruri. Și sunt foarte sinceri. Și acest lucru, empatia aceasta, drenează toată energia aceea negativă care se acumulează în urma unei suferințe. De fapt, de aici pleacă. Cineva care are o suferință acumulează o energie, o frustrare mare, o stare de tristețe mare, o stare de neputință mare. Calul reușește să dreneze aceste emoții și atunci poate că, și sigur se întâmplă așa, și afecțiunea aceea se regresează sau se stopează. Cam asta s-a întâmplat. Chiar sunt, și cu asta închei, după aia o las pe doamna președinte să vorbească despre Sunt eroul tău, care este ideea noastră și care cred că a avut un succes destul de mare și pe care o să o perenizăm, pentru că ăsta a fost și scopul de la început. Chiar în Olanda, de exemplu, există un program național de a duce cai cu experiență, cai de competiție, care știu ce înseamnă. Calul sportiv, aparent, să nu credeți că un cal sălbatic este, de exemplu, un cal de pe câmp, că mai aud chestia asta câteodată,
Domnule, să lăsăm caii să fugă pe câmp, că să fie natural. Nu, calul dacă nu era omul, poate ar fi și dispărut până astăzi. Iar caii cu care se face terapie sunt caii care s-au umanizat. Și cei mai umanizați cai sunt aceia care au făcut sport de performanță. Poate sau care sunt toată ziua încălecați. Da? Scuze, am vorbit mult, dar am vrut să fiu cuprinzător cu asta. Mulțumesc, Răzvan, știam de ce venim împreună. Pentru că tu dai toate informațiile. Da, această campanie, Sunt eroul tău, a fost gândită împreună cu Răzvan Oprea și cu Beatriz Mercado. Ne bucurăm foarte tare că am ajuns la sufletul multor dintre cei care ne urmăresc. Mulțumesc foarte mult Anei Maria Brânză și Silviei Stroiescu. Sunt cele două campioane olimpice care s-au alăturat acestui demers. Ele, într-un timp extrem de scurt, au schimbat sportul consacrat pentru sportul ecvestru și împreună cu Răzvan, care le-a devenit antrenor în ultimele săptămâni, au venit la antrenamente în ideea să se pregătească pentru ceremonia de deschidere a campionatului balcanic, care va avea loc astăzi. Această terapie este extraordinară, exact așa cum spunea și Răzvan. Această conexiune pe care o avem cu calul ne ajută foarte mult să ne depășim fricile, anxietățile. Pentru copii este extrem de benefic, ne responsabilizează, iar caii preiau toate emoțiile noastre și ne întorc sentimente pozitive de iubire, pentru că ei sunt extrem de inteligenți caii și ne dau înapoi, adică tot ce drenăm noi negativ, primim înzecit din partea lor. Da. Vă mulțumim tare mult pentru aceste informații, mult, mult succes de mâine încolo, să aveți un public numeros, iată că s-a făcut această încă invitație. Încă o dată, îmi permis să întreb o secundă, să le reamintesc asta, că de mâine încolo, de dimineață până seara, sunt probe sportive extrem de interesante, până duminică, seara când are loc și finala campionatului, finala de Grand Prix. Deci mâncare bună, o atmosferă extraordinară și spectacol sportiv uriaș. Ne va ajuta și vremea, vom avea zile frumoase, senine, mult soare. Am văzut și colega noastră a spus același lucru, da, așa că îi așteptăm pe toți cei interesați să participe. Invităm pe toți cei care doresc să petreacă puțin timp în aer liber alături de noi la Vectra Horse Club, la Snagov. Mulțumim tare, tare mult! Mergem și într-o călătorie exotică în această dimineață, în Seychelles, alături de prietenii noștri Stems on the Passport și, bineînțeles, că ne fac și un favor, Seychelles cu buget redus. Ia să vedem! Seychelles este o destinație de vis pentru foarte multă lume. Când am auzit pentru prima dată de Seychelles, nu mi-am putut imagina că voi putea ajunge aici. Dar anii au trecut și în sfârșit am cumpărat biletul de avion, care, ce este drept, a fost destul de scump. Dar 115 insule cu plaje superbe, păduri virgine, recif de corali, rezervații naturale și mult exotic, este totuși de nerefuzat. Prima insulă pe care am pus piciorul este Mahé, insula principală și cea mai mare. Aici am stat doar o zi, o zi de acomodare, în care am descoperit la pas micuța capitală Victoria, care merită vizitată pentru a înțelege trecutul mixt al acestui arhipelag. Cum în Seychelles, trei insule sunt cele mai importante, adică Ladic, Pralin și Mahé, am sărit într-un ferry care într-o oră jumătate ne-a dus la insula vecină, insula Ladic. Este o insulă pe care nu o poți rata. Este imaginea reprezentativă a Seychellesului, cu ape azurii și stânci de granit, care o fac una dintre cele mai frumoase insule din lume. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să te urci pe bicicletă și să te duci la Anse Source d'Argent, considerată cea mai frumoasă plajă din lume.
Nu știu dacă aș considera-o cea mai frumoasă din lume, însă este cu siguranță o plajă unică, de o frumusețe ieșită din comun. Asta nu înseamnă că este singura plajă de pe insulă care merită vizitată. Grand Anse și Anse Cocos sunt plaje care nu trebuie ratate. Urcă-te pe bicicletă și mergi să explorezi întreaga insulă. Deși La Digue este o insulă mică, este suficient de mare să-ți găsești propria plajă ascunsă sau să te joci cu minunatele țestoase gigant. Dacă nu te saturi de această insulă într-o zi, ceea ce sperăm să nu se întâmple, ia-ți câteva zile să te bucuri de acest mic colț exotic. După cele 3 zile petrecute în La Digue, a venit momentul să ne mutăm în pralin. Iar după numai 15 minute cu feriul, eram acolo. Pralin este cea mai dezvoltată insulă după Mahé și preferată de familiile cu copii. Când ajungi în port, ai practic 3 variante de transfer. Taxi, autobuz sau la picior, și cum hotelul nostru era aproape, am mers pe jos până acolo. Sunt destul de multe lucruri de vizitat aici. Insula destul de mare, iar sfatul nostru ar fi să închiriezi o mașină care te va ajuta să ajungi la cele mai importante puncte de atracție. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să vizitezi o rezervație naturală, unde vei găsi unicele Coco de Mer, cele mai mari nuci de cocos din lume. Iar Seychelles este singurul loc din lume unde aceste plante cresc natural și sălbatic. De neratat sunt plajele Côte d'Or, Anse Georgette, care au plaje cu nisip fin și intrare lină în apă, perfecte pentru copii, însă și Anse Lazio este renumită pentru apusurile fermecătoare. Acum că am văzut La Digue și Pralin, a venit momentul să ne mutăm pentru următoarele 4 zile în insula Mahé, insula principală. După o traversare cu feriul, care nu prea ne-a priit, ajungem în Victoria, unde ne aștepta gazda noastră, de la care am închiriat o mașină care ne va duce în multe locuri de pe insulă. În Mahé poți face drumeții pe trasee muntane superbe, te poți relaxa pe plajele încântătoare și poți degusta din prepalatele locale. Vizitatorii pot de asemenea experimenta scufundări, snorkeling, surfing sau o tură cu elicopterul. Seychelles are o natură foarte frumoasă, iar locuitorii insulei sunt foarte primitori și obișnuiți cu turiștii. Poți găsi mâncare ieftină la takeaway-uri, unde mănâncă localnicii, sau poți închiria mașină la prețuri rezonabile, însă cam aici se opresc aturile unei vacanțe cu buget redus. Cazările, restaurantele, transferurile, activitățile sunt foarte scumpe. Daisy și mi-e puțin somnic. Eu sunt Duster, tati, ne mai țin ăștia mult aici. Bună dimineața! Bună dimineața! Și în primul rând, Mihai Naie și Nicu, bună dimineața, bine ați venit la noi. Și vă mulțumim că ne-ați adus în această dimineață în platou oaspeți de seamă. Îl avem pe Max, super campion. Noi vă mulțumim. Și fetițele lui. Ia uita și cum are tata. Ia uita și cum pe-a luat tata. Noi deja inspectăm pe aici totul, adică... Daisy e foarte curioasă, da, iată că i-a dispărut și somnicul. Deci sunt atât de drăguțe. Vin la voi, vă miros și pe voi. Da, stai, e la ora de somn. Un picuț, așa, ia să vedem. Hai că se liniștește. Oh, noi vreau suntem. Să stea împreună. Deci leșin, eu nu mai pot cu, noi cu suntem, ce ne-a da. Dus tu în platou. Acum ai întrecut orice limită, Mihai, ce ne-ai făcut. Da, sunt ciobănesc cu German, cu păr lung. El este Max, este puiul cățelușei mele. Ce să zic, e un câine care cumva mie îmi duce numele mai departe, pentru că este campion în multe țări și acum proprietarul lui, pentru că o să ne spună câte ceva despre
despre el. Da, așa în mare, despre rase, vă pot spune că ciobănescul german este una dintre cele mai iubite rase și presupun că știți și dumneavoastră lucrul ăsta. Este una dintre rasele cu cei mai mulți fani în lume. Poate să mulțumească și pe cei mai pretențioși, pentru că noi îl găsim și ca și câine de lucru, îl găsim ca și câine de show și avem și varietăți de culoare, cât și de păr. Avem cu păr lung, păr scurt, la fel întâlnim și la linia de lucru. Max, în schimb, este un câine din linia de show, ciobănescul german cu păr lung. Practic, tu și Nicu v-ați înscrit, ca să zic așa. Da, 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 cumva, da, da, da. Fără să vrem, da, s-a întâmplat. Da, ce să zic, sunt foarte mândru de el. E campion Moldova, e campion România cum laude, mai e campion. Campion Bulgaria. Campion Bulgaria. Wow. Și urmează să mai, eu știu, să mai adunăm ceva. Cupele din spate sunt doar o parte din ce el a câștigat. Un câine bun de pază, un câine care apără dacă e nevoie, un câine care e foarte prezent în curte. Este un tip de ciobănesc german care necesită un pic mai multă atenție decât în mod normal, pentru că are un păr lung care trebuie îngrijit. Dacă nu este îngrijit, se încălcește, face tot felul de, și atunci va trebui să-l tunzi și odată ce l-ai ciuntit, ca să spun așa, nu e foarte avantajos pentru el. Trebuie periat foarte mult. Pe zi, micul peri pe... Nu neapărat la zi. Are două perioade pe an când năpârlește. Atunci e mai grav. În rest, așa, când îl scos, când îl prim, mai îl piepte, mai ca să elimine părul. Când îl scos, când îl prim, dar odată pe săptămână tot dă cu peria pe el. Asta da, e clar. Dar nu zilnic. Nu zilnic. Se mai agață o frunză din parc. Da. Un câine foarte echilibrat. N-are rost să mai spun că este potrivit pentru copii, pentru că știm acest lucru. Un câine care s-a pretat și la antrenamentul de pază și la antrenamentul de show, unde a cam câștigat cam tot ce se putea și în competițiile de club, cât și în competițiile ACHR. Ce să spun? Un câine care m-a făcut mândru. Pe diplome. Max. Avem toate diplomele aici afișate. Aici campion România, campion Moldova. Wow. Și mai avem ceva. Aici este campion România cum laude. Mai avem Alba Sarabiei. Ești campion peste tot. Cred că nu le-am pe toate, cred că eu nu le-am pe toate, dar are multe, multe diplome acasă. George, tu ai atâtea cupe acasă? O să râd, dar eu, da, de la concursurile de cantă, eu pot cu Max să defilez liniștită, fără griji. Doar o parte, s-ar putea totuși să... Nu, da. S-ar putea ca Max să mă ia liniștit. Este cel mai matur câine pe care l-ai adus în platou până acum. Ceilalți parcă erau mai puiuți, mai jucăuși și el e foarte demn, foarte liniștit. Are fetele cu el, nu? E tătii, da, direct, de parte. Are două fete frumoase care fac nani. Nu știu dacă ați observat că de câte ori vin cu puii aici în platou, ei dorm. Nu știu, aveți ceva... Au parte de o energie frumoasă, zic da, eu. Nu-mi dau seama, noi dar noi suntem bine siguranță. Pe Feng Shui, energie in, deci așa fetele dorm, el le veghează. Na. Toată lumea fericită. Haideți să vorbim și despre alimentație. Sunt curioasă cum, ce hrănești un astfel de exemplar. Eu vă spun ce fac eu, după care întrebăm și, și proprietarul, care la rândul său și-a făcut canisă și o să o găsiți pe Facebook și peste tot. Ce să spun, eu îi hrănesc cu mâncare super premium și acum am început să-i hrănesc și cu mâncare barf. Eu cred că le merge bine dacă le dai mâncare de câini și mâncare barf. Barful este un amestec, am mai spus, de două tipuri de carne, cu fructe de pădure și cu legume. Nu este un câine care mănâncă foarte mult, adică nici măcar mult nu cât consider că ar mânca. Nu este un câine atât de pretențios, este un câine rezistent, da? Doar că trebuie să avem un pic de grijă cu blănița. Nicu, acum să ne spui tu adevărul, Max, cu ce este hrănit? E răsfățat? Răsfățat este... cum îi zice, tot o mâncare premium. Din când în când, să zic, o dată la săptămână le mai dau și o porție de carne de vită, da? Și în schimb le mai dau oase de vită,
acasă și păstreze dinții curați. Foarte. De ce îi place cel mai mult să mănânce? La ce nu poate să se zărește? Ca orice animal, ca orice animal preferă carnea, nu? Dar el în sinea lui ar fi un animal de pradă, nu ciobănescul general, să-l place de un lup, nu? Și în evoluțiile lui s-au domesticit, dar orice câine zic că preferă carnea. A, și mama lui. Dar nu e atât de bună să-l ținem numai nou și numai pe carne. Nici la blană nu-i face bine, nici la... Depinde. E foarte important. Dacă dăm mâncare barf, câinele trebuie să aibă minim 2 km de alergare, 20 de km alergare pe zi. Da? Deci trebuie să alerge 20 de km ca să elimine toxinele. Dacă îl ținem pe mâncare barf și nu-l alergăm, există posibilitatea să apară niște probleme renale. Dar mâncarea barf, în condițiile în care putem să avem posibilitatea ca al nostru cățel să alerge 20 de km pe zi, este varianta cea mai bună, pentru că de acolo practic își ia tot ce și-ar fi luat el din sălbăticie. Da? Dar dacă nu avem posibilitatea să facem acest lucru, e bine să alternăm. Spre exemplu, 2 săptămâni mâncare barf, după care aș putea să trec pe o mâncare mai soft, încât să nu risc să apară ceva probleme nici la nivelul pielii și nici renale. Fiind un cățel mare, cam cât de multă mâncare mănâncă? Nu mănâncă. La cât e de mare, cantitatea lui zilnică de bobițe ar fi undeva la 400-450 de grame pe zi. Ok. Nu e, pare atât, nu e foarte mult. Eu mă gândeam la ceva de ordinul kilogramelor. Nu. Da, este un câine mare, dacă... Este un câine mare, dar totuși nu este clasat, cred, la talie mare. Cred că e mai mult medie, pentru că mai avem dogul german arlechin, mai avem ciobănescul caucazian, dar cam așa ar trebui să arate un câine de show. E Draven Max, nu pare că e doar blana de el, că am mai văzut că ței mare așa cu blana. Nu este pus în poziția acum de concurs. Mi-am dorit să-l vedeți așa cum este. Ce să zic, câine care și-a făcut treaba și care încă... Spre exemplu, zilele trecute a ieșit locul 1 în concursul de club. De la clasa lui. Și a câștigat clasa din competiție. Felicitări, Max. Da. Este da, suntem... un câine aparte și... Da. Zi, Max, ce vrei să spui? Spune-ne și tu. Acum, ce să zic? Chiar pe el nu întrebăm nimic? El este un câine care provine totuși din câini de afară. Tatăl lui, Zmir von Wifor, este un câine care provine de afară, dintr-o muntă de excepție. Mama lui, la fel, are descendenți și o cățea care este campioană Serbia. Deci, cumva, se transmit. Are gene bune. Pe ce le miști, ce le așteaptă de acum înainte? Pănuiesc că, dincolo de faptul că există canisă și iată, un ciobănesc cu păr lung poate să fie al vostru dacă sunteți interesați. Dacă vreți să mergeți mai departe și cu fetele la campionat... Pe una dintre ele o să oprim. O să rămână la mine în canisă. Una îi căutăm proprietari. Deocamdată. Dar le pregătim. Le pregătim pentru că și ele au intrat în cursul de pregătire pentru concurs. Și ușor, ușor încercăm ca toți puiuții lui să-i calce pe urmă. Nu vrea altă un partener de joacă. No, Pato este bebe. Și cățel care nu prea împarte și nu știu dacă ar suporta să fie eclipsat de un astfel de exemplar. Culcat, bravo, hai, așa. Da, un câine foarte echilibrat. Cât durează pregătirea pentru o competiție în cazul în care, uite, pornim acum cu Duster, de când e pui? Eu vă spun în mare cum văd eu lucrurile. Eu consider că competițiile acestea ar trebui să se desfășoare în mod natural. Un câine pregătit, și asta vă spun pentru că noi am procedat așa, un câine pregătit din toate punctele de vedere, el va putea să facă față fără doar și poate unui astfel de concurs. E adevărat că acolo unde nu pune mâna Dumnezeu, nu ai ce să faci tu. Și e de înțeles că acolo unde nu avem aptitudini genetice, nu putem să răzbim. El a fost norocos să aibă și aptitudini genetice, dar să fie și un câine foarte bine socializat. El, spre exemplu, înainte să înceapă pregătirea pentru concursuri, a făcut disciplina elementară normală, socializarea normală, pregătirea de pază normală și atunci, cumva, câinele fiind socializat, fiind echilibrat,
într-o competiție de gen, n-a avut probleme. Cumva a fost, a fost ca o ieșire afară, dacă vreți. Și ca un timp petrecut alături de stăpân. Deci, cam așa. Mai departe, bineînțeles, înaintând în vârstă, trebuie ușor întreținută condiția fizică, pentru că totuși acolo... Impasibil de displazie de șold, acești câini? Toți câinii de talie mare și medie, da? Am avut cazul în care am avut Yorkshire cu displazie de șold, deci se poate. Nu numai câinii, dar în mod special câinii mari și medii pot avea displazie de șold. Foarte mult contează linia genetică până la urmă și contează foarte mult dacă ai totul calculat și în momentul în care faci montele. Sunt convinsă că... Am rămas blocat aici, îmi pare rău, eu nu pot să mă mișc. Există aici o conexiune și uite, pentru că... Semi-a dormit în palma mea, eu nu mai pot să mi-e palma. Mihai vorbea despre o ieșire afară, eu știu că ei fiind puiuți vor avea nevoie de o ieșire afară după această intervenție, cam după somn urmează. Și vă mulțumim pe această cale, nespus de mult, că ne-ați onorat cu prezența. Noi vă mulțumim și mă bucur că v-am prezentat campionul nostru. E câinele care mă face foarte mândru. Și se pare că e și un reproducător bun. Sperăm să le vedem și pe ele campioane viitoare. Vă mulțumim tare, tare mult și vă așteptăm să reveniți. Nicu, te așteptăm să revii cu cine rămâne în caniță și să vedem peste câteva luni, de ce nu, poate un an, cum se prezintă situația. Mulțumim! Mulțumim! A dormit! A dormit! Am să încerc să-l desprind pe Valentin de Daisy. Am impresia că este acolo cea pe care o tot mângâie și o alintă. Vom încerca, nu promit că voi reuși, dar până dau eu toată silința, vă propun să aflăm care este cel mai ieftin City Break. Chiar dacă vara s-a terminat, dorul de vacanțe cu siguranță nu poate fi pus pe pauză. Astfel, odată cu scăderea temperaturilor din termometre, un city break pare cea mai atractivă variantă pentru un weekend de relaxare. Nici nu vă imaginați cât de scăzute pot fi prețurile în unele orașe europene, asta dacă vă căutați cu atenție cazarea și stabiliți cu ceva timp înainte plecarea. Cel mai ieftin oraș din categoria city break este chiar capitala Greciei, Atena. Un cuplu care vrea să petreacă două nopți în orașul istoric va plăti pentru o cazare de 3 stele 89 de lire sterline. Un abonament de 48 de ore pentru transportul public costă 7,79 lire, iar o cină care conține și vin va costa aproximativ 39 de lire. Potrivit unui raport al The Guardian, poziția secundă în topul celor mai ieftine destinații este ocupată de Lisabona. Acolo, un cuplu va cheltui 218 lire pentru două nopți de cazare, mese și atracții turistice. În urma lor avem Cracovia, Riga și Budapesta, orașe în care de asemenea nu vom cheltui mai mult de 221 de lire. Așadar, nu mai avem motive să așteptăm. Alegeți cu atenție hainele, pentru că în aceste țări vara nu s-a terminat și să mergem! Da, m-am desprins de Daisy până la urmă. Da, până la urmă, dar a trebuit să-l momesc cu ceva motiv, pentru care am schimbat puțin lumea canină cu cea robotică. Și avem parte de campioni în această dimineață, cam gălăgioși. De fel, da, așa sunt de fiecare dată și ne bucurăm pentru că fac senzație nu doar aici în platou, ci și peste hotare. Citez, antrenorul echipei Auto Vortex a spus: am creat un robot de luptă mic și agil și i-am bătut de i-am rupt. Mi se par fix vorbele tale, sunt convinsă că nimeni n-a trunchiat absolut nimic. Ionuț Pană este antrenorul echipei naționale de robotică a României, Auto Vortex. Alături de Elana Andreea Lipianu, mentor, Ioana Maria Dicu, constructor, și Răzvan Iacob Milea, mecanic. Bună dimineața tuturor și bine ați revenit! Voi deja acolo sunteți veteranii echipei Auto Vortex, care ne sunt alături de 2 ani de zile și vă mulțumim pentru acest lucru. Foarte mic și foarte drăguț. Este cel mai drăguț pe care l-ați adus până acum. Dar eu vreau să fac cunoștință cu el mai întâi. Da, chiar. Eu nu știu cum se numește. El este roboțelul Răzvan. E un roboțel de calibru Vali. Un picuț mai mic decât cu ceva. Foarte, foarte drăguț.
Deci, este cel mai comunicativ robot pe care l-ați avut până acum. Mie mi-a venit să cred. Nu, nu mai are picior. Cred că îi plac Adidas și tăi. E posibil să rămâi fără ei? Vedeți. Eu am niște degetele la ia-i tocurile, vedere. Ia-i tocurile. Ia-i tocurile. L-a prins. L-a prins, da. Spectaculos. Cine e acolo la butoane? Tu ești, nu-i așa? Poate. Poate. Te rog să ai milă de noi în această dimineață. Mă mai gândesc. Și având în vedere că tu deja ești la facultate, mă gândesc că a cântărit foarte mult prezența ta în echipă pentru colegii tăi, nu-i așa? Sper. Aș vrea să vorbim puțin și cu Răzvan, care este la noi pentru prima oară și îți mulțumim că ai acceptat această provocare. Eu vă mulțumesc. Cum a fost participarea la competiție și de cât timp faci parte din echipă? Eu fac parte din echipa Națională de Robotică AutoVortex de aproximativ un an. Pentru mine este al doilea sezon. Participarea a fost una deosebită. Și organizatorii s-au pregătit, ne-au arătat mai multe concursuri, atmosfera a fost una plăcută, deosebită, celelalte echipe cu care am concurat au fost deschise și la colaborări. În final am reușit să ne alim cu echipa americană și să câștigăm. Sunt curioasă cum a fost și deplasare. Uite, Ana, aș vrea să te... Eu tot timpul îți spun ba Ana, ba Andreea. Mai spui o dată cum vrei să-ți spun? Prefer Ana. Prefer Ana. Perfect. Ai fost și tu alături de echipă în Statele Unite ale Americii, tura asta? Da, de data asta n-am mai lipsit. N-am mai avut admitere la facultate față de anul trecut. Și a fost chiar o aventură, putem spune, pentru că am încercat să vedem cât mai mult într-un timp destul de mic. Am mers foarte multe ore cu mașina. Am avut o zi în care am plecat la 3 dimineața și ne-am întors în următoarea zi la 6 dimineața. Am fost la Yellowstone și am văzut tot Parcul Național. Nu e recomandat să-l vezi într-o zi, dar pentru noi am reușit. Eu sunt curios cum este coordonarea unei astfel de echipe. Coordonarea e un pic mai atipică. De ce? Având în vedere că majoritatea copiilor sunt adolescenți. E o vârstă nu neapărat mai critică, dar un pic mai specială. Cam și metodele de lucru trebuie adaptate. Noi avem și un stil de lucru un pic mai diferit, mai spartan. Noi aruncăm tot în luptă, ne dorim foarte mult să câștigăm locul întâi. Asta ne motivează mult. Și chiar dacă vedeți aici un roboțel care pare mic, pare plăpând și eu știu, e un pic jucăuș, în realitate a necesitat cam o lună și jumătate de muncă. Noi aproape zilnic ne-am strâns la hub, l-am programat, am testat o grămadă de mecanisme, fiindcă ne-am dorit să avem efectiv o mașinărie de luptă care să ne garanteze locul întâi. Noi nu putem ști ce urmează la concurs, fiindcă emoțiile sunt foarte, foarte intense și din cauza că noi avem totdeauna membrii noi în echipă, avem un mix între membrii veterani, cei care predau ștafeta sau încearcă să le explice copiilor noi despre ce este vorba, plus entuziasmul copiilor care de-abia vin în echipă. Aventura este foarte intensă, fiindcă noi, pe lângă antrenament, construcție și programare, încercăm să îmbinăm plăcutul cu utilul, ne plimbăm, ne distrăm, încercăm să vizităm, să ne facem prieteni și cam asta îi ține pe copii uniți, cel puțin modul acesta de socializare pe care nu prea poți să-l găsești în multe locuri. Ioana are în mână cupa pe care bănuiesc că ți-a dus-o din America în această perioadă. Răzvan, aș vrea să îmi spui cum e pentru voi perspectiva de junior, pentru că avem aici pe domnul antrenor, o avem pe Ana alături de noi, pe care noi o știm de 2 ani de zile și suntem convinși că ea este veterană. Pentru voi cum a fost? Uite, pentru tine și pentru Ioana, căci voi cred că sunteți juniorii anul acesta. Da. A fost, fiind printre primele concursuri la care am participat, a fost puțin emoționant, bineînțeles. Dar ne-am descurcat și membrii veterani, cum a spus domnul antrenor, au avut un rol deosebit, adică pot să îi mulțumesc și anii pe această cale, mereu ne încuraja, ne spunea ce să facem, cu cine să vorbim, ce alianțe să facem, la ce lucruri să fim mai atenți și cred că ne-am descurcat foarte bine până la urmă. A spus Răzvan de alianțe. Eu nu știu ce fel de alianțe s-au creat.
Celelalte echipe concurente au fost doar din Statele Unite ale Americii. Acest joc, acest concurs presupune să se lupte patru roboți într-un ring și automat noi trebuie să facem o alianță, să ne cuplăm cu o altă echipă teoretic adversară. Noi am făcut o alianță cu o echipă destul de haioasă din America. Ce ne plăceau? Ei aveau niște șefi speciale, niște pălării și aveau un entuziasm un pic ieșit din comun. Și în momentul în care am bătut palma cu ei, erau super, super entuziasmați că știau gata, sigur, să câștigăm dacă jucăm cu Autovortex. Pe de altă parte, concurenții, cei împotriva cărora am jucat finala, deja își acceptaseră soarta, știau că să piardă. Chiar a fost destul de interesant meciul final și asta e frumos, că copiii trebuie să negocieze unii cu alții, trebuie să fii în primul rând cu capul pe umeri, să nu alegi emoțional sau doar, nu știu, o echipă cu fete frumoase sau cu un robot foarte mare, fiindcă poți să te păcălești și după îți pare rău. Din experiența anilor trecuți, greul cam tot pe noi pică și asta învăț și pe copii, să încerce singur să facă cât mai mult cu roboțelul nostru, tocmai ca să nu depindem de străini, fiindcă la alte competiții, cum a fost cel din Rusia, foarte, foarte agresiv, și în alte țări, Libia sau Jamaica, noi încercam să ducem câte doi roboți, ca să ne ajutăm între noi. Poate dacă vă mai aduceți aminte, noi mai aveam un roboțel, îl numeam Tâmpulețul, cu care am făcut furori în Libia și în Rusia. Doar că între timp am zis să mai schimbăm, să mai adaptăm câte ceva, tocmai pentru a ține pasul. Și chiar acum începe perioada de recrutare, care coincide cu începutul școlii. Deja suntem asaltați de copii care ne sună, ne scriu, fiindcă toată lumea vrea să intre în echipă și să încerce o aventură diferită. Deci nu duceți parte de doritori. Sunt curioasă pe ăsta micu, cum îl transportați? Se demontează, se bagă în bagaj, pare că intră sigur într-o singură valiză nedemontată. E primul robot la care nu a mai trebuit să desfacem nici măcar un șurub. Culmea, aveam loc în cutii, noi îl transportăm în niște cutii metalice. Am avut loc să punem scule, am avut loc să punem inclusiv haine. Nu ne venea să credem. E prima oară când construim un robot de calibru mai mic. S-a enervat un pic. Fiindcă, uite, poate de multe ori, nu neapărat că mărimea contează, dar câteodată e bine să ai un roboțel mai mic și agil decât doar să creezi un robot mare și greu. E foarte, foarte rapid, asta a constat față de ceilalți roboți cu care ați venit aici în platou. Și e foarte muncitor, ceilalți nu munceau atât de mult. Nu stă locului, vreau să pun toate cuburile acolo. Ce zodie e? Când s-a finalizat producția lui? E o specie mai diferită, ce-i drept. E un robot, cum să zic, iubit de noi. Toată lumea îl alintă, se joacă cu el, fiindcă e mai mic. Și verifică dacă ești ok cu rotula. E ok, nu e așa? Cred că o să fie singurul robot pe care nu o să-l stricăm și o să-l păstrăm amintire. Hai, fii, hai să vedem cât de tare strânge. A? Hai, nu strânge chiar atât de tare, dar strânge suficient cât să-ți blocheze puțin circulația. Până dă de sânge, că după... Până de sânge, am zis că după aia prinde gustul. N-am reținut, are vreun nume? Da. Noi anul acesta am numit roboței nu așa agresiv, e roboțelul Răzvan. Am mai avut colegul lui, celălalt roboțel, îl chema Dani, și ne gândim pentru sezonul următor, în funcție de tema pe care o să primească copiii, cam care o să fie abordarea, dacă o să fie mai prietenoasă sau mai agresivă, dar de multe ori lăsăm lucrurile să-și urmeze cursul lor firesc și vedem atunci ce inspirație. Dacă sunteți puși pe șotii și nu prea vreți să dezvăluiți cam care sunt roboții cu care participați la competiții înainte să mergeți la competiții, dar vă așteptăm să reveniți și de ce nu să ne prezentați în premieră un robot care participă într-o competiție. Uite că Răzvan e pe fază și eu zic Vali să-l lași să-și termine treaba. Se supără pe mine. Cubuleți. Noi vă mulțumim tare, tare mult că astăzi ne-ați fost alături. Felicitări încă o dată pentru rezultatele obținute. Mult succes tuturor și să ne revedem cu bine. Să aveți parte de o toamnă cu foarte multe satisfacții și, cine știe, multe idei pe care să le puneți în aplicare. Nu mi-l dai sau nu? Frumos de tot. Mie vrea să mi-l dea în această dimineață. Îți mulțumesc. Eu sunt mai neîndemânatică decât tine. Și cu acest cubuleț la purtător facem o călătorie. Pasăm cubulețul. Pasăm cubulețul către colega noastră, Fulvia Bogaciu. Bine v-am găsit! În doar câteva momente începe jurnalul amiezii. Vorbim despre miile de oameni afectați de anularea zborurilor Blue Air, dar și despre ce măsuri s-au luat în cadrul celulei de criză formate la nivelul guvernului. Tot la știri vedem cine este Katalin Novak, prima femeie președinte din Ungaria, care s-a întâlnit deja cu președintele Klaus Iohannis
Și vă spun și ce rol are această întrevedere. Pentru că se anunță o iarnă grea, statele europene oferă ajutor de miliarde de euro către cetățeni pentru a face față crizei. Dacă și România face parte din aceste state, aflați tot în jurnal când vă spun că este doliu în lumea cinematografiei. Actrița Valeria Seciu s-a simțit din viață după o luptă grea cu cancerul. Toate acestea, dar și alte subiecte pe larg. Rămâneți pe Metropola TV, ne vedem în câteva minute la fix când vă aștept la știri. Și am primit pasta înapoi de la Fulvia și ne apropiem mult de final cu acestea fiind spuse. Nu, ne apropiem, spuse. Chiar suntem la final și pe această cale vă super mulțumim că ne sunteți alături. Mâine dimineață ne revedem cu tot acestea. Noi, tot de la ora 9. Vă spunem să rămâneți pe Metropola TV pentru că ne revedem peste mai puține 24 de ore. Pupici tuturor!